Fraților, poate vă întrebați, în noapte recunosc că începe școala și vă doresc un an nou școlar. Pentru caz de nu știți, am schimbat programul, nu mai este la programul ăsta. Păi să nu ziceți că așa se vede la lumină, mâncați așa. Eu pe canalul ăsta vă demonstrez, eu postez la fiecare sărbătoare preferată, sfântă, numai la sfânți, la o sărbătoare nouă, nu. Eu postez după program, da? Pentru că eu, deci credeți că descrierea este până la 6. Normal că până la 6. Din cauza că a început școala și la mine și durează orele. Și n-am timp. Când ajung acasă, trebuie să mănânc, trebuie să fac multe. Poate mă întrebați cine să fac eu, o găină de asta. Dacă nu știți ce e. E un plușdeal. Și poate vă întrebați, în pielea goală, că normal, dar să mă îmbrac. Și dacă nu știți, vă doresc un an nou școlar și sper să luați o notă mare. Doar că s-ar putea, de când ține minte, mâine ne-a dat permiterea să pot posta tatăl și Andrei. Mâine-s liber, nu fac nicio treabă, nimica. Mâine-s liber, că eu am ceva de lucrat ca să fac bani. Bine, el ajut pe cineva care vrea să facă o casă de aceea, mică de aceea, care măcar să încapi și tu, decorat, frumos. Și mâine-s liber și pot să fac episodul, da? Deci vă doresc un an nou școlar. Pa, pa!